am reușit eu să am un venit substanțial în luna iunie? Foarte simplu. În 12 mai mi-am dat voie să experimentez produsele digitale cu drept de revânzare. Asta rezultă, practic, suma câștigată în luna iunie. Nu-mi vine să cred. Deci, ar fi extraordinar ca fiecare să înțeleagă că aceste produse digitale cu drept de revânzare nu fac o concurență cu nicio companie de network marketing. Ba dimpotrivă, sunt niște unelte care te ajută și completează pur și simplu una pe cealaltă și te ajută să evoluezi în industria de network marketing. Dar sunt o sursă reală de venit. De ce? Achiziționezi o singură dată un pachet sau premium sau cel de start rapid și ai implementat magazinul, iar veniturile sunt 100% ale tale personal. Nu mai lucrezi pe procente. Eu am lucrat pe procente 21 de ani la o companie și 1 an și 3 luni la cealaltă companie. Da, le îndrăgesc pe amândouă și le fac toate 3 la un loc. Dar să câștigi într-o lună de zile 1780 de euro în prima lună de când ai implementat acest lucru, nu-mi vine să cred. Te provoc să faci același lucru dacă vrei. Mergi la linkul meu din bio, comanzi unul din pachete sau cel premium sau cel de start rapid și vei avea ghidarea mea gratuită. Nu te voi lăsa de izbeliște să nu știi să-ți faci acel magazin Stan Store. Pentru că da, sunt niște pași de urmat. Dar atenție, nu sunt doar eu cea care ofer ghidare, dar eu o ofer personală pe WhatsApp cu share screen. Nu-ți ofer doar un video sau ceva ca să faci singură. Așa că alegerea îți aparține dacă vrei să călătorești cu mine, să înveți cu adevărat să ai un venit profitabil pentru munca ta în mediul online. Hai, pupici cu sclipici!